Salutare, prieteni, și bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi o să fac un tablou pentru un prieten. Mi-a comandat un tablou pe nuanțe calde, deci nuanțe de maron, oranj, puțin roșu, și o să am și o inserție de albastru pe care o să-l de turcoaz, pe care o să-l pregătesc acum. Aici am cam 40 de mililitri de Ovatrol, deci Floetrol, varianta europeană. Eu sunt foarte mulțumit de el și o să vă arăt, pentru că foarte mulți mi-ați cerut să vă spun cum îmi mixez culorile, cum o să încerc la fiecare lucrare să și prepar o culoare împreună cu voi. Deci am acest turcoaz de la PBO. Este o culoare foarte bună, foarte frumoasă, un turcoaz metalizat. Și nu o să-l cântăresc. Eu nu mai încântăresc de mult culorile. Le fac pur și simplu după simț. Consistența pur și simplu o simt în funcție de tehnica pe care vreau să o aplic. În mod normal mixez culorile cu două părți medium, două părți Ovatrol, o parte vopsea, și în funcție de tipul de vopsea combin cu apă. Această vopsea pe care o folosesc acum fiind foarte, foarte, foarte concentrată, voi folosi probabil, uitați, voi folosi cam două părți apă. Folosesc apă distilată. Nu mă întrebați de ce. Probabil pentru că apa de la robinet conține și clor. Da, sper să nu fi turnat prea multă apă aici. Amestecăm bine. No. Se pare că suntem la un grad bun de omogenizare. Ia să vedem. Da? Poate chiar ar mai trebui, dar puțină apă, dar nu, o lăsăm așa. Merge. Iar aici am aproximativ, o să-mi dau mânușile jos pentru că este foarte cald și mi-au transpirat deja mâinile și nu mă simt bine deloc. Și o să combin cu acest oranj. De fapt, aici o să fac probabil două nuanțe. Da, uitați-vă și acest oranj ce consistență are. Practic îl întorc și nu curge nimic. Uitați-l, este foarte, foarte, foarte consistent. Da. Foarte viscos, foarte consistent.
Culoarea este foarte bună, calitativ foarte bună și în același timp, prin consistența pe care o are, se face și ceva economie. Deci o doză de 500 de mililitri probabil că mi ajunge un an. Deci aceeași operațiune, amestecăm bine. Să ne uite aici, cred că mi-a mai rămas vopsea. Încercăm să omogenizăm cât mai bine. În general, eu îmi prepar culorile cu o zi înainte pentru a le lăsa să se aerisească în timpul mixării. Se fac bule de aer și nu este chiar indicat să torn vopseaua în aceea zi în care o prepar. Deci o prepar astăzi și o torn mâine. Nu este cazul nostru în momentul de față, pentru că acum chiar voi turna această vopsea și cu arzătorul de gaz o să scot bulele de aer. Da, este puțină muncă, dar asta este. Se găsesc probabil și vopsele gata preparate. Am folosit ceva de la PBO, dar culorile sunt foarte bune, foarte frumoase, dar prefer totuși să mi le prepar eu singur. Cred că o să mai trebuiască puțină apă aici. Vreau să le fac puțin mai subțiri, pentru că voi folosi uscătorul de păr pentru a întinde vopseaua și este bine ca vopseaua să fie puțin mai fluidă. Deci, după cum observați, nu-mi cântăresc vopseaua, nu-mi cântăresc mediumul, pur și simplu le fac la ochi, la simț. Ok, acum o să luăm două pahare. Și o să pregătim încă două nuanțe. Aici am negru de la Amsterdam. Pun câteva picături și să vedem ce iese. No, mai trebuie puțin. Încerc să fac nuanțe de cafeniu. Da, uitați. Asta este un fel de cappuccino. Asta este un fel de cappuccino. Și aici o să fac ceva și mai închis. Aici am tot negru de la Amsterdam. Este puțin mai concentrat. Ia să vedem. Folosesc niște bețișoare de la înghețată. Am
mâncat foarte multă înghețată în ultimul timp și am bețișoare, lopățele pentru amestecat culorile din plin. Da, uitați aici, aici un maroniu. Un maroniu mi-a ieșit. Da, deci din oranj am mai făcut încă două nuanțe, care în combinație cu ceea ce am avut eu gata pregătit, sper să iasă ceva interesant și amicului meu să-i placă. Bun. Degajăm puțin pânza. Da? Deci uitați aici, pentru că s-a făcut, vopseaua este nouă, avem bule de aer, iar cu arzătorul de gaz le spargem. Bun, nu sunt ele în totalitate eliminate, dar oricum este bine. Bun. O să-mi pun din nou mănușile. Nu vreau să stau pe urmă toată ziua să-mi scot vopseaua de sub unghii. Ok. Și avem aici pregătit alb titan de la Amsterdam. Aici chiar am cam două porții de ovatrol, o parte vopsea și o parte apă. Și o să vin pe mijloc cu albul. O să mai am nevoie de puțin alb. Așa, cam atât. Dacă mai am nevoie, o să mai adaug. Spargem bulele de aer. O să vin cu puțin galben, pe care o să-l mai subțiez. O să-l mai subțiez puțin. Peste alb. Și o să mai adaug puțin. Se spune că este oranj, dar nu este chiar oranj, este un fel de corai. Nu știu cum se vede de la voi, dar cam așa este. Scoatem din nou bulele de aer. Și acum o să
vin în două părți cu vopsea. Ok. O să continui pentru contrast cu puțin oranj. După care o să vin cu, nu chiar cu acest roșu închis, am preparat din roșu, violet și negru câteva nuanțe speciale. Acum o să vin cu puțin roșu. O să adaug o nuanță de corai. O să vin cu cealaltă nuanță de oranj. Puțină șampanie, cam închisă. Aici avem chiar un maroniu. O nuanță de crem care o să vină cumva cam peste toate culorile. Gold. Nu vă uitați că este multă culoare, pentru că aici deja am o suprafață destul de mare de acoperit și o să se întindă foarte aici avem un foarte puțin un albastru Prusia care deja s-a dus la fund. Și aici avem puțin sel activator alb. Bun. Mai spargem o dată bulele de aer și începem practic partea cea mai interesantă. Și am observat pe undeva o mică scamă pe care o luăm și o îndepărtăm. Da, se mai întâmplă, e ceva normal.
Spargem bulele de aer. Uitați ce celule frumoase s-au format. Îmi plac aceste celule. Aici mi-a rămas și puțin albastru. Da. Mi-a rămas și din spațiul negativ puțin urme de galben. Dar uitați aici ce celule frumoase s-au format. Foarte frumos, foarte frumos. Da. Cred că deja este o reușită acest tablou. Și acum să-l luăm, să-l întindem sau să-l luăm. Nu. Nu voi risca să pierd celulele. Voi mai veni pe margine cu alb. Și atunci o să-l suflu în continuare. Eu aveam altceva în plan. Vroiam să-l înclin și să obțin modelele pe mijloc, dar dacă voi face acest lucru, voi pierde toată compoziția și toate celulele. Așa că voi continua cu feonul și voi acoperi și marginile. Da. Cum vi se pare? Nu știu cum se vede de la voi, dar la mine este foarte, foarte, foarte interesant. Mai venim o dată să scoatem bulele de aer. Sunt foarte mulțumit de el. Am celule frumoase. Uitați ce celule frumoase s-au format. Aici puțin, am prins puțin roșu și magenta. Acum o să trebuiască să acopăr bine marginile. Sper ca micului meu să-i placă tabloul. Nici n-ar avea de ce să nu-i placă. Astea au fost nuanțele alese de el. Nuanțe calde. Este un iubitor de maroniu. Să-i modelăm bine colțurile și la ce căldură este afară, peste 30 de grade. Mâine probabil că va fi uscat, dar abia peste vreo 10 zile o să-l lăcuiesc, pentru că lăcuirea este altă poveste.
are nevoie într-adevăr de mult timp, cel puțin o săptămână pentru a se usca. Și să-i facem și această margine. Sper că v-a plăcut micul meu videoclip. Vă aștept și data viitoare. Mă puteți urmări și îmi puteți vedea tutorialele pe YouTube, Pac Art Creativ, dar și pe Facebook, la fel ca și Pac Art Creativ, pe TikTok. Vă promit că pentru fiecare videoclip o să vă aduc lucruri noi. Nu neapărat invenții de ale mele, dar pentru începători și nu numai, o să vin cu informații utile și interesante. Așa. Deci, acesta este tabloul. Sper că vă place, sper că ați rămas cu o impresie bună și într-adevăr vă mai aștept și data viitoare.